Dragi prieteni, bine v-am găsit la un nou video de pe acest canal. Astăzi o să prezint ce produse de make-up folosesc eu. Uitați, acesta este borfardul meu. Așa și... Această inimioară are aceste produse de make-up, nu știu unde e pensula și s-a stricat închizătoarea. Are mov, roz deschis, albastru, roz închis și încă un... Cinci culori. Eu folosesc două fonduri de ten. Așa, un fond de ten. O să vă arăt cum arată pe mână. Așa. Așa. Acesta este nuanța 4 și acesta, dar nu. Și vai, am scăpat. Am dat nuanța 4. V-am spus. Da, vorbește telefon. Uitați, aceasta este nuanța la ăsta și ăsta la ăsta. Da. Și acum o să le amestec și o să văd ce culori. Așa. Uitați. Este o culoare redeschisă. Așa. Da. Am întins-o și nu se vede aici. Uitați aici. Dar nu prea se vede pentru că m-am bronzat. Da, mai departe. Nu știu ce caut. Această o nuduță aici. Am mai prin părul cu ea. O mască pentru coșuri. Da, nu răs foarte clamă. Nu mai am foarte multă nici pentru arată. Am un ceas. Nu chiar este un ceas. Este așa un snap. O vertestar, adică cum este vremea. O să vă arăt. Îl puneți puțin la soare. Asta este cum vreți să vă îmbrăcați. Eu m-am îmbrăcat în această bluză și arată. Sunt albaștri. Să delegăm. Așa. Deci punem la soare și aici este albă. Și aici apare o culoare. Apare o culoare și aici prima mov mai închisă așa este tristă. Trebuie să ne îmbrăcăm mai grosuț. Aceasta este foarte frig. Aceasta este iarna, toamna, primăvara și vara. Da. Și o să ne îmbrăcăm și îl punem la soare. Așa. Și ne arată aici o culoare. În culoarea aia trebuie să ne îmbrăcăm cum este vremea. Da. Mai am un ruj. Așa. M-a dat, dar s-a dus, dar nu ce să vă arăt eu. Acum. Cum arată. Uitați, așa arată rozul. Da. Am acest lac de unghii. Da, am un elastic, dar asta habar am.
ce este aici cu ăsta, pentru că eu cu ăsta îmi prind părul. Când este desfăcut, îl prind ca să pot să fac make-up-ul. Da, acum asta, da. Asta spune. Așa. Da, îl pun la mână. Știți, când așa am prins și gata. Stă foarte urât părul, deci nu este de folos. Este doar pentru păr. Când mă machiez, pentru mine. Și vreau să-l lărgesc. Da. Am rămas fără papel. Mai am acest roz. Wow, este senzațional. Uitați. Este așa, dar nu mai știu de unde l-am. Uitați cât a fost. Da, vorbește televizorul în locul meu. Am venit la bunica. Da. Ăsta nu se vede. Am o culoare pe lip, dar o să fac. Uitați, se vede. La mine nu se vede pentru că este cu scripce. Dar se vede pe camera MOV. Așa, mai am acest gloss, este foarte frumos. Încerc să pun și acesta pe mână, dar nu merge. Da, gloss. Asta e. Mă dau eu ceva. Mai am acest ruj. Așa. Mai departe am acest ruj, care aproape l-am terminat. Da. Separație. Uitați, are acest burețel. Uitați cât mare. Niciodată mare. Uitați așa arinează. Asta l-am luat de pe nu știu. De pe un sac. Nu știu când. Cam acest ruj. Acesta nu prea are culoare. Da, vedem. Mai am acest ruj. Este foarte, foarte frumos. Uitați, îl vedeți? Uitați-l aici, aici, aici. Foarte mic. Da, deci este ăsta. Să pun să așa, am acest gloss. Balsam de buze. Da, simplu. Am acest pattern pentru sprânzene. Așa. Aici să vă arăt o chestie foarte faină. Am acest ruj în formă de inimă. Știi așa capacul. Uitați așa. Uite, uitați cum mai am. Uitați așa. Și știați, aceasta e de jos, aici, și are o mini rezervă. Este foarte fain.
și stegue în afară de acest ruș. Nuanța asta. Tot stingul ăla. Dar nu este aici. Da. Și fondul de termite, adică acesta, cum să zic, este mat. Da. Și acesta trebuie amestecat un fel cu cremă, ca altfel nu se combină. Da. Cam acest a fost un test cu apă.